face bine. Bună ziua și bine ați venit în bucătăria mea sau bucătăria termitelor pofticioase. Astăzi vreau să-mi complic viața și existența. Și dacă până acum cumpăram tort Doboș, acum vreau să-l fac în casă. Mă voi apuca întâi de cremă, ca să se răcească până fac și blaturile, drept pentru care mi-am pregătit unt, zahăr pudră, bănuții de ciocolată, ouă, cacao și esență de coniac. Voi lăsa în descriere cantitățile. Untul la temperatura camerei îl dăm deoparte și ne apucăm de crema care trebuie făcută pe baie de abur. În zahărul pudră, cred că am luat un castrombin, mic, da, bineînțeles, specific mie. Adaug făina, cacao, amestec un pic și mă voi apuca să sparg ouăle pe care le vom pune întregi. Eu între timp am pus și apă la foc să fiarbă. Le mai amestecăm un pic. Bănuții i-am dat deoparte pentru că nu-i vom folosi acum. Nu e chiar așa mic. Deci amestecăm astea un pic, omogenizăm cât de cât bine. Putem să punem și în mod normal, se puneau întâi ouăle, se băteau un pic, se adăuga zahărul, se cernea, dacă e cazul, cacao, dar ele oricum se vor desface în momentul în care le vom mixa cu untul. Amestecăm bine până luăm totul de pe margini. Eu mi-am pregătit și un termometru ca să nu le țin mult, să nu fac omleta. În mod normal ar trebui până la 70-75 de grade, știam eu, ca să nu devină omleta. Că se țin pe baia de abur. Bun, și acum ne mutăm pe baie de abur. Mai desfacem cât putem și ne mutăm. Deci de desubt am un vas cu apă. Am dat focul mai mic acum și vom amesteca până ajunge la 75, 70, 75 de grade. Nu are cum să ajungă așa repede, dar am vrut să văd de curiozitate cât are. Cam 5 minute, cred, că i-ar lua să ajungă. Ia, că s-a stins porcul. Porc împuțice e el. 23, 26, 27, mai avem. Eu acum mă juc cu termometru. Deci e prima oară când fac rețeta, nu știu dacă am spus.
Mi se părea foarte complicat. Ia să mai vedem. Ia să văd dacă las eu acolo. Văd ce se întâmplă, văd o laie. Mișto ar fi să mă lase bateriile la termoplici. Hiu! Hai, Gică, când fierbi. Cred că mai are chiar foarte mult. Deci eu o țin pe foc de aproape 4 minute. Să-i mai luăm pulsul. Și s-a oprit. Deci deja de 6 minute o țin pe foc. Am dat focul mai mare. Tot mai trebuie. Ia să-i mai luăm pulsul. Tot mai trebuie. Mamă, ce greu crește. Hai, mamă, hai. Că terminăm la pulivar mâine. Gata. 70. Mai dau de 2 ori prin ea și o luăm. Am stins focul. O luăm de pe foc, fără să le ardem, sper, și vom pune bănuții. Am reușit, am luat-o de pe foc, fără să mă ard. Mai amestec o dată, pe care punem bănuții. De asta nu mai avem nevoie. Luăm o spatulă, încercăm să-i acoperim și lăsăm așa 2-3 minute, pe care începem să-i amestecăm. Deci am lăsat 5 minute aproape, bănuții încep să se topească. Te amestecăm bine acum. Deja crema se simte că se întărește de la ciocolată. Deci amestecăm bine și dăm deoparte să răcească, lăsând la temperatura camerei. Am topit bănuții.
Așa e crema, curge, dar când se va răci, se va mai întări. Deci lăsăm deoparte să se întărească la temperatura camerei, se răcească de fapt la temperatura camerei și ne apucăm de foi. Ne apucăm de foi. Am pregătit ouă, unt pe care vreau să-l topesc, făină și zahăr pudră. Vom separa pentru început ouăle și vom bate albușul spumă. Voi face doar câte două ouă, două foi odată, deci vom împărți la 3. Totul la 3. Așa că mi-am pregătit mixerul. Am pus untul la topit, după cum poate să aude, și voi separa pentru două foi, deci două ouă. Și acum ne apucăm să mixăm albușul spumă. Punem și un pic de sare. Ce am mixat albușul, punem zahărul și mai mixăm câteva minute. Ce am adăugat gălbenușurile, am topit untul și voi pune o linguriță, amestecăm iarăși la viteză mică, după care adăugăm făina. Și acum tot împărțită la 3, deci 33 de grame de făină, 33 de zahăr am avut. Deci am terminat cu primele două blaturi, le punem la cuptor. Mi-am pregătit foaie de copt, mi-am pregătit un inel reglabil pe care l-am prins cu o clamă și voi trasa cu ajutorul unui pix interiorul cercului. Ia, facem două din asta. Oho, facem cu succes. Dar de ce să mă zgârcesc? Că după aia mi-e greu să le scot. Facem bine dacă nu se vede. Asta e pentru primul blat. Pentru al doilea blat, că l-am mișcat eu, l-am prins să nu se desfacă și l-am mișcat eu. Nu l-am mișcat, e bine. Bun. Nu voi pune compoziția pe partea pe care am dat cu pixul și voi pune pe spate. În mod normal, și asta și voi face, de fapt, cântări blatul și îl voi împărți în două. Nu știu dacă se vede. Deci am pus pe 0, răsturnăm totul, adunăm bine totul. Are, ia să dăm așa, poate să vede, 184. Deci 92 cu 92. Te voi lua atunci, voi face așa până ajung la 90. De fapt, deci mă complic. Eu și pun direct pe tavă, pe foaie. Ce tută sunt. În loc să pun direct, mă joc cu... Luăm totul bine.
Și acum încercăm să întindem exact până în margine. Eventual ne luăm și ochii să vedem. Și încercăm să facem cât mai egal ca și grosime. Deci una e gata, punem în tavă, o facem și pe a doua și la cuptor. Platurile s-au copt, 10 minute le-am ținut, 5 i-am băgat câte 2 tăvi odată, la 5 minute le-am schimbat între ele. Crema s-a răcit, crema făcută pe foc. Ce-am uitat să vă spun, cum scoateți blaturile din cuptor, le și puneți pe un grătar ca să nu se umezească. Crema s-a răcit, voi bate untul pe care voi adăuga crema fiartă. Deci la viteză mare batem câteva minute bune. Asta trebuie bătut până se albește. Ar mai trebui un pic. Hai să dăm și de pe margine. Are la unde o să ne stea pipota. Nu-l bat mai mult de atât și voi începe să pun crema fiartă. Nu o pun toată. Pun câte puțin. Că e păcat să o dăm pe jos. Incorporăm, punem iarăși. Punem o tranșă. Îl fac zob sau? Am reușit să nu-l scap. Am pus între timp, ați văzut, și esența. Și tot așa până terminăm. Voi pune acum tot. Încercăm să adunăm bine. Nu s-a oprit cum trebuie telul și mă cam chinuie. Cam asta ar fi. Dăm drumul pentru ultima zbatere și ne putem apuca să-l montăm. Opresc, dau jos și de pe margini. Încă un minut și gata. Uitați-o. E perfectă. Foile gata, crema gata. Ne apucăm să asamblăm tortul Ikea sau tortul Doboș. Ne facem loc și începem. Deci am pus fundul unei tăvi de silicon și fund de sticlă. Mi-am luat jucăria rotativă. Am cântărit și crema. Aici am
1 kg 100. Împart la 5, că 5 straturi de cremă trebuie să fie, 220 de grame pe foaie, da? Și acum desfacem ușor fundul meu de platoul, ca să zic așa, că acum e pe poză platou. Este mai mare decât am avut eu forma, dar nu are nimic, nu ne incomodează. Întoarcem frumușel. Și acum de aici trebuie să luăm 200. - 165, 200. Ne luăm și jucăria de întins, pe care de ce n-am pregătit eu până acum nu știu, pe care nu mai găsesc. Mami, mi-ai ciordit jucăria? De întins crema. Încercăm să... Trebuia să făcut altfel. În mod normal, pus pe ceva, pe hârtie, pe ceva, întins și de-abia după aceea mutat. Pentru că așa e mai greu, ne fuge. Sau puneam un pic de cremă între blat și platou. Ia uite-l ce fuge, furisitul. Acum o să-l îmbrac și pe margini, dar vreau să fie cât mai drept, cât mai egal. Bun, următoarea foaie. Ca să nu ne chinuim, am foaia de copt, am rupt-o, ați văzut că la un moment dat eu aveam două pe foaie. De ce? Mi-am dat seama că intră două și în loc să fac de 3 ori, am făcut de 2 ori. Și în loc să bag de 3 ori la copt, am băgat o dată 2 și o dată 4. Iată ce frumos se desipește. Și la fel, 220, dăm cântarul iară pe 0 și când ne arată minus 220, înseamnă că putem să întindem crema, să ne oprim. Și așa avem straturile egale. La fel, ne apucăm să întindem. Pare că mi-a mai rămas un neamestecat. Mamă, cât e aici! Asta s-a și întărit. Facem uite așa și l-amestecăm în castron. Și înlocuim ce am scos. Și la fel, următorul blat, următoarea cremă. Am pus toate foile. Nu v-am mai arătat că era aceeași operațiune și na. Am zis să nu plictisesc. Și acum încerc să-l îmbrac și pe laterale. Am dat pe peste tot, dar să sperăm că și reușim. Unde mai e cazul, mai căptușim. Dacă eram fată isteață, dar nu sunt, puneam pe marginea platoului, puneam hârtie. Și în momentul în care terminam de decorat, scoteam frumușel hârtia și platoul era curat. Acum mă chinui să-l șterg.
Și acum, ca să nu se vadă toate imperfecțiunile, că nu l-am făcut la gata, la drept, că nu tremură mâinile, voi lua o jucărie și voi face model. Putem să ascundem imperfecțiunile și cu nuci, dar eu îl voi lăsa așa. Acum, șterg bine cuțitașul. Mie mi-a mai rămas cremă pentru că vreau să fac niște bumbuleți deasupra. Nu ne chinuim să facem deasupra chiar foarte bine, pentru că eu am oprit o foaie pe care voi pune zahăr ars și o voi aplica peste tort. Deci acum asta îl băgăm la congelator, la frigider. Și am dat pe peste tot. Cremă e plin. Îl băgăm la frigider și pregătim caramelul. Facem caramelul. Am pus 104 grame zahăr, o linguriță de lichid și punem pe foc să se caramelizeze fără să dăm prin el. Cum vă spuneam, am păstrat o foaie. În momentul în care e gata caramelul, îl voi pune peste foaie. Caramelul e gata, foaia e pregătită, voi pune și 20 de grame de unt și de-abia acum încep să amestec prin el, deci până acum n-am amestecat. Să topească untul și îl turnăm peste foaie. Mamă, ce bine miroase! Wow, caramel adevărat! Îl am cam arsa, e frumos și mai închis. Luăm și acoperim bine peste tot și repede, până nu se întărește, îl tăiem. Normal trebuia prin unt și bineînțeles că sisteață. Am pus repede un fund sub eu, că uitasem. S-a întărit deja. Deci întâi așa. Așa. De ce nu l-ai fi dat eu prin unt? Nu știu. Deci mai chiar ce sunt. Și acum în 3. Să mă ajut totuși de ceva ca să nu mă ard. Și eventual putem trage astea. Mami, te rog și eu ceva. Da. Adu și mie untul din frigider, că mă chinui aici degeaba. Că nu pot să se întărește asta prea tare. Arș. S-a întărit deja. Asta nu-l mai aduce, că am stricat-o de asta și nu cred că mai pun. Nu mai merge, mami. Îl facem în două și așa am stricat un de ăsta. Bea să iau de la început. Mamă, te de aici, de aici odată. Încă două și gata. Sticiu? Te-ai trezit, știu, da, vorba fetii. Hai să luăm și al cuțit, mai năclăim unul.
Așa. Și asta și gata. Am zis eu că mă mănâncă. Că îmi fac de lucru. Stici, gata, mamă. Ia, poate mă și tai. Unele mici, unele mari, una stricată. Și acum le las așa. Asta o dilim. Și vedem cum le punem. Le las să răcească bine. Și le punem pe tort. Am scos tortul din frigider. Restul de cremă l-am pus într-un poș. Și am 8 moațe de-astea. Voi face din restul de cremă 8 moațe pe care voi sprijini zahărul la 1, 2, 3, 4, 5, 6, hai mă, 7, 8. Nu e perfect, dar pentru prima oară eu zic că e bine. Am de lucrat la caramel. În rest, eu zic că e perfect. Și pentru că mi-a mai rămas în poș puțină cremă, vom mai face un moț. Și pentru că mi-a mai rămas și pe castron puțină cremă, cineva va fi fericit. Respectiv, termita mică. Tortul meu doboș este gata, sau tortul Ikea, că l-am asamblat cap-coadă, l-am făcut cap-coadă, îl voi lăsa la frigider, după care voi tăia o felie să vă arăt cum este și în secțiune. Nu este greu de făcut, eu mai am de lucrat la caramel. După cum ați văzut, s-a întărit extrem de repede, eu m-am mișcat extrem de greu și n-am făcut nici ce trebuie, adică n-am dat cuțitul prin unt. Îl băgăm un pic în frigider și vom tăia o felie. Mulțumesc că ați stat cu mine în bucătărie și astăzi și vă aștept și mâine la o nouă rețetă. Vă pup!
Mamă, ce bun e!